Bună ziua și bine ne-am regăsit într-o nouă ediție a Hashtag Fac Ceva. Astăzi am început cu oareșcare întârziere și cred că universul pur și simplu nu a ținut să mă sprijine într-un demers atât de drag sufletului meu. Am astăzi pregătită o discuție cu un invitat care ține de zona de bine și bun, i-am spus eu, de spiritualitate, dar nu e dincolo de spiritualitate, este vorba de starea de bine, pentru că starea de bine înseamnă până la urmă armonie. Și iată, fără foarte multă descriere, îi spun astăzi bine ai venit Ovidiu. Bine te-am găsit pe tine și pe ascultătorii și privitorii tăi. Mă bucur tare mult că ai acceptat invitația, Ovidiu Young. Eu am pus în descrierea promovării acestei emisiuni ceea ce am găsit eu la tine pe Facebook, și anume că tu ești coach, ești terapeut, faci foarte multe lucruri. Ți-am spus înainte de emisiune că am rămas total impresionată și abia aștept să mă alătur celor care interacționează în mod frecvent cu tine. Și aș vrea să începem cu începutul. Cine este Ovidiu Young mai ales? Ovidiu Young, om, suflet, energie, ca noi toți de altfel. Sunt om pentru că ne bucurăm, uite, și eu mă bucur de un trup din care putem să manifestăm ceea ce se manifestă în lumea aceasta. Suflet pentru că îmi place să fac lucrurile cu suflet și cu pasiune. Și energie, până la urmă, este tot ceea ce există în jurul nostru. Energie, exact. Îți spuneam eu mai devreme că, uite, energia aceasta mecanică astăzi nu m-a ajutat și atunci este foarte important să înțelegem de unde ne vin sursele acestea de energie, pentru că până la urmă avem acele zile, nu știu, poate și tu le ai sau cei care interacționează vin către tine și cred că te-a întrebat, ți s-a spus destul de des. De exemplu, eu am astăzi una dintre acele zile în care pur și simplu energetic nu simt că am suficient, nivelul meu nu este acolo astfel încât să fac față lucrurilor. Și atunci voiam să te întreb cum știm să ne autocunoaștem, de unde începem cu energia asta și cum reușim să creștem nivelul acesta energetic, pentru că e clar că atunci când suntem la un nivel energetic bun și starea noastră de bine este tot acolo. Uite, o să vezi că până la sfârșitul emisiunii o să ai altă energie mai bună. Doamne ajută, îți mulțumesc tare mult. Eu sunt convins. Și am eu așa o sintagmă, hashtag viața-i bună. Așa, uite, o să adaug după hashtag fac ceva. Și viața chiar e bună. Uite, unul dintre lucrurile pe care le putem face, uite, în situații de genul acesta, eu știu, se întâmplă ceva în mediu care ne împiedică să... un lucru concret pe care îl putem face în această situație este să ne raportăm diferit, în paranteză cum putem, dar putem de obicei mai mult decât știm că putem, la acea situație. Poți să te superi și să zici, uite, nu am ajuns la timp sau nu ai ajuns la timp, am plecat acasă. Am plecat acasă, nu. Exact. Ok? Și atunci, chiar vorbeam înainte, zic, mai învățăm și noi alchimia. Da? Așa. Uite, aștept, trebuia să ne întâlnim la oră, au trecut, nu știu, nu contează. Nu contează, da? Cât timp a trecut acolo, eu nu am simțit. De ce? Pentru că mi-am făcut, ca să zic așa, pe românește, de lucru. Și am privit lucrurile dintr-o altă perspectivă. Am deschis niște discuții cu oameni care îmi plac. Am fost zâmbitor, da, așa, din interior, adică lasă că lucrurile se rezolvă, provocări sunt, zic, are una din zilele alea cu provocări, dar să vezi că se așează lucrurile, indiferent ce, cum, când, o să fie foarte bine. Deci, practic, e o alegere pe care o facem, da? Poți să alegi să vezi lucrurile în negru, știi cum este acea zi întunecată precum cea de afară, sau poți să faci o altă alegere. Și văd că ți ies lucrurile foarte natural. Cum înveți tu pe cei cu care interacționezi, pe cei pe care ai la cursuri? Ce le spui? De unde, cum să se poziționeze? Care e primul pas când spui, domnule, eu nu știu, când mi se întâmplă lucruri, eu devin foarte nervos și agitat și mă supăr? Păi,
Sigur, aici este un proces mai lung și ai spus tu foarte bine, se începe cu autocunoaștere. Cum o dai, cum o întorci. Am lucrat și în corporații multă vreme, peste 13 ani. Apropo de ce am spus mai devreme, cum te raportezi în corporație, se numea cum te poziționezi. Exact. Mi-aduc aminte și eu am experiență de corporație. Iată, deja vibrația. 25 de ani. Bravo, uite, okay. M-ai luat, am 13 doar. Așa, ne poziționam diferit. Bun, însă, într-adevăr, ca să rezolvi lucrurile pe fond, ca să ai că ai spus că mi-e cu ușurință. Păi mi-e cu ușurință că am lucrat cu mine mulți ani. Adică nu s-a întâmplat totul de pe o zi pe alta. Punctual, da, ne putem poziționa diferit, putem avea niște acțiuni concrete pentru a rezolva anumite situații, dar ca să fii tu bine și să-ți iasă lucrurile astea cumva natural, este necesar să înțelegi că trebuie să te înțelegi pe tine în primul rând. Aici e cheia, de fapt, nu? Absolut. Trebuie să știi cine ești cât mai mult posibil și să înțelegi din start că este nevoie de răbdare și de energie pusă acolo pentru a desluși și a finaliza parțial măcar acest proces de autocunoaștere. Dacă când zic parțial, să te cunoști minim 80%. De ce spun parțial? Pentru că procesul de autocunoaștere durează toată viața, pentru că tu evoluezi. Tu cine ești azi, peste un an, poate ești o variantă, hai să-i spunem, îmbunătățită ta. Da? Și atunci, în primul rând, când vin oamenii, ok, că vin în tabără, pentru cei care nu mă cunosc, fac tabere de dezvoltare personală, creștere vibrațională, cursuri, sunt speaker, instructor internațional Theta Healing, mai multe ai spus tu bine. Ideea este că vin, de ce spun asta? Pentru că fac lucruri destul de variate și activitatea mea principală este cea de life coach și de terapeut holistic, dar vin oameni de toate felurile. Calea este diferită pentru fiecare. Apropo de consultații. Deci nu există practic o rețetă pe care ai identificat-o. Bine, sunt multiple forme de terapie pe care le practici, dar nu există... Nu pun un șablon. Asta voiam să... Nu pun un șablon. Lucrul este individualizat. Sigur, acum nu înseamnă că nu-i lămurim deloc pe cei care ne privesc și ne ascultă. Putem oferi, ca să zic așa, o structură care începe într-adevăr cu autocunoașterea. Dar următorul pas este să fii flexibil, să fii deschis. Adică să înțelegi, și asta poate să fie din nou o înțelegere care vine treptat, să înțelegi că întotdeauna poate să existe și altceva decât ceea ce tu știi sau crezi că există. Să nu spui limite. Să înțelegi că dacă vrei să primești ceva în viață, inclusiv partea asta de autocunoaștere, ea poate să vină pe multiple căi. Poți să vii la mine la cursuri, la consultație, la altcineva, să te duci la un eveniment, să vorbești cu niște prieteni care, eu știu, poate pot fi o oglindă pentru tine și să nu limitezi, mai ales când vrei să schimbi ceva sau să te cunoști pe tine. Aici voiam să ajung, Ovidiu, spune-mi, te rog frumos, din experiența ta de până acum, pentru că tu ai lucrat cu foarte multe grupuri și categorii, deci nu te adresezi doar, am văzut că ai și corporatiști și oameni de afaceri și femei așa pasionate care vin în ale spiritualității și atunci care sunt beneficiile autocunoașterii și când recomanzi tu să începi un demers în ale autocunoașterii? E prea devreme să începi încă după faza de adolescență, de exemplu, sau ai o recomandare în acest sens? Pentru cine n-a început să înceapă acum, nu mai încolo, nu secunda următoare, promit că o să folosească și emisiunea asta la autocunoaștere. Și dacă ne referim la copii, nu, autocunoașterea începe din fragedă copilărie. Eu am și clienți 9-12 ani în zona aia, destul de mulți, și mă rog, și interacțiuni, dar de altă natură, tot în cadrul consultației, eventual pe afecțiuni fizice, chiar și pe copii de până într-un an sugari. Dar copilul astăzi se maturizează mult mai devreme. Autocunoașterea la copil începe prin joacă și prin mimetism. El se joacă și mimează sau încearcă să mimeze ceea ce fac adulții. Deci încă de acolo începe. Asta ce înseamnă mai concret, ca să se înțeleagă?
contribui la autocunoașterea copilului tău prin expunere, jocuri diverse, situații medii. Asta înseamnă că tu îi oferi lui un spațiu mai larg și cât mai complet de autocunoaștere. Deci de acolo începe. Este acea autocunoaștere cumva inconștientă. După vârsta de 7 ani, când, undele cerebrale teta nu mai sunt atât de prezente la copil și crește starea de conștiență, acolo copilul deja, hai să spunem, are o personalitate care începe să-și o manifeste. Începi din acel moment să fii o oglindă pentru copilul tău și să îi explici legea cauză-efect. Corect. Uite, ai făcut asta, s-a întâmplat asta. Faci asta, bravo, felicitări, ia uite ce bine este. Viața e bună. Exact. Apropo de limite, pentru că până la urmă cu copiii, noi, adulții, suntem cei care dăm reperele. Noi suntem cei care le confirmăm că au ales mai mult sau mai puțin bine. Nu cred în educația aceasta restrictivă, ci doar bine, nicio libertate, pentru că prost înțeleasă, pentru că atunci când vezi un copil cu un cuțit în mână, nu te duci să explici, știi, acesta taie, te duci, îl iei și apoi explici care sunt riscurile. Dar da, limitele sunt date de către noi părinții și cred că rolul părintelui, al adultului, este foarte important de asemenea. Dar revenind la copiii, așa cum ai spus, învață prin mimetism, prin imitație și este iarăși foarte important rolul nostru, pentru că auzim adesea în jurul nostru, cel puțin când erau copiii mei mai mici, îți lasă că e mic, nu înțelege. Și te trezești copiind anumite, adică dacă discuțiile se poartă într-o zonă mai cu o energie mai, să revenim la ea, mai joasă și discutăm lucruri în contradictoriu, ar fi bine să nu purtăm acele discuții de față cu cei mici, pentru că îi absorb și te vei trezi că va copia și te vei întreba, vai de mine, de eu n-am făcut niciodată, nu știu de unde i-a venit ideea asta dragă. Nu? Absolut. Și copiii, mai ales copiii mici, din nou, mai ales până în 7 ani, înțeleg energia mai bine ca noi, adulții. Exact. După aia, pentru că aici vine partea holistică. Să nu credem că există doar mintea. Există și minte, și inima, și energie, și ce mai fi. Că am spus să nu limităm. Dar ideea este că copilul simte energia mai bine decât adultul. Deci sunt nealterați, practic. Absolut. Și momentul, noi zicem că nu înțelege, adică nu înțelege cu mintea. Da, înțelege mai bine după 7 ani, într-adevăr. Așa este. Și atenție, adolescența nu mai vine la 14 ani sau la 16 ani, vine la 12. Da. Acum. Da, așa. Știu, am unul acasă în plină dezvoltare. Felicitări și îți doresc succes. Doamne ajută, mulțumesc, am nevoie. 12 și am unul de 16 a trecut cu succes o primă etapă. Unii începeau la 16 adolescența pe alte vremuri, părem așa bătrâni. Da. Da, deci înțelege foarte bine și într-adevăr în zona în care este mai puțin în starea, să zic, de conștiință mentală, cumva e bine să fie mai ferit de energii nepotrivite pentru că absorbe ca un burete. Exact. Însă, este o nuanță pe care mă bucur că pot să o precizez aici la tine, nici să-i ferim de tot, mai ales când sunt mai mari. Pentru că se va întâmpla următorul lucru. Chiar în ultima lună am avut 2 astfel de cazuri. Așa. Fete tinere, una de 17 ani, una de 19 ani, care au fost teoretic au avut un model bun parental pentru că părinții nu se certau. De fapt, într-unul dintre cazuri se ascundea mai mult acest lucru, în celălalt mai puțin, era o armonie ceva mai mare, însă ele și-au creat acum, că cu ce situație au venit, vor relații. Băieți, bărbați, da, logic. Așa, și acum ele cred că există făt frumos. De ce? Pentru că au văzut că tatălui, da. Exact, că la ei e pace și armonie și acum una dintre ele este șocată. Cum adică mi-a spus așa? Cum adică ne-am certat că eu nu înțeleg? Nu înțelege pentru că nu a avut această experiență în familie. Deci atenție ce proiectăm când este deja mare, exact. Trece mai ales și în zona de adolescență, să fim
un pic, ok, suntem controlați, dar într-o anumită măsură să arătăm și realitatea, pentru că dacă arătăm o perfecțiune așa cum o considerăm noi, copilul o să creadă că orice relație trebuie să fie perfectă și nu va fi. Ea poate să aibă 15 relații până va fi una perfectă. Cum? Nu va fi? Va fi perfect frumoasă, dar nu perfect rotundă. Așa, exact. Da, adică frumusețea vine din imperfecțiune. Absolut, absolut. Și eu cred că și discuțiile în contradictoriu într-o relație între doi parteneri au rolul lor. Tot apropo de demersul acesta de autocunoaștere, cred că este un demers foarte important și, bineînțeles, atâta timp cât nu degenerăm, discuțiile în contradictoriu de regulă duc la evoluție, pentru că așa când e pace, calm, lucrurile nu evoluează, dar... Și mă țin să mai precizez ceva, scuză-mă că te-am întrerupt. Nu, foarte bine. Pentru a oferi tot tabloul ăsta de autocunoaștere și până de comportament al copiilor, cearta ar fi cam așa. Ok, avem o discuție în contradictoriu, căutăm să nu fie foarte toxică, așa cum ai spus tu, nu ne luăm totuși la bătaie, însă îi arătăm copilului că ne și împăcăm. Adică, uite, am avut o situație cu tatăl tău, ai văzut-o, dar uite, ai văzut că am găsit și soluții. Exact. Asta este o finețe pe care, e normal, puțină lume o știe, dar dacă o practici pe asta, ca să zic așa, te-ai scos, copilul tău a înțeles ce are de făcut. Da, e ok să discutăm, să fim diferiți, până la urmă, să argumentăm, să contraargumentăm. Da, și putem evolua, pentru că orice ar fi, noi găsim soluții. Nu există situație fără o ieșire, fără o soluție. Ai zis că ai lucrat în corporații. Păi acceptau acolo să nu găsim o soluție? Păi, în corporațiile în care am lucrat eu, nu. Nici în alea în care am lucrat eu. Adică acolo uneori se întâmpla chiar așa. Veneam eu cu o situație, nu prea mai vorbesc cu termen de problemă, dar hai să-i spunem, o problemă întâlnită la job și zice, da, înțeleg, și la ce te-ai gândit? Cum crezi că ar fi soluția? Deci tot pe mine mă întreba. Exact, da, cunosc. Spre partea de coaching. Exact. Dar era bună, că așa Cred este. că am fost în aceeași corporație. Și dacă n-am fost, corporație. Exact. Și eu cred că noi, categoria aceasta a corporatiștilor, a foștilor corporatiști, iată, eu cred că avem mari beneficii, pentru că au venit cu un bagaj de experiență care contează foarte mult. Și iată, eu am preluat din acele metode pe care le învățam și le-am dus în familie, iar așa cum spuneai tu, adolescența este una dintre cele mai provocatoare, mai ales, cum spune englezii nowadays, este cea mai provocatoare etapă. Eu mă bucur că am reușit să construiesc o relație, iar al meu adolescent cel mare, cel puțin acum, este în etapa în care vine și validează cu mine și simte să îi spun părerea. Excelent. Ceea ce îi mulțumesc lui Dumnezeu, dar și mă uit de asemenea că toți ceilalți se plâng că nu creează părintele cadrul astfel încât el să vină să spună. Și atunci uite, mă bucur că îmi spui că ai în terapie adolescenți. Este mare nevoie, pentru că ei simt nevoia să vorbească. La școală nu sunt înțeleși, pentru că nu există un cadru formal creat încă la noi în țară. Există ora de dirigenție, dar cu încă 30 de foțuci acolo nu prea-ți vine să te deschizi. Și atunci, iată, mă bucur că sunt părinți care îndrumă către terapeuți, către coach, indiferent, orice discuție contează. Și apropo de generația mea, pentru că tu ești un pic mai tânără, așa pari, noi n-am avut parte de acest ambient de acest context, în care să putem apela, cel puțin cei care venim din provincie, să apelăm la un terapeut atunci și oricum era o mare rușine. Cum să te duci la psiholog? Ce, ești nebun? Exact. Da. Încă mai există, dar lumea e mult mai deschisă. E mult mai deschisă, asta voiam să spun și
Mă bucur tare mult că, uite, oameni tineri precum ești tu, ai îmbrățișat această carieră, pentru că e un drum lung, așa cum ai spus. Și vreau să te întreb, de unde a venit pasiunea asta? Pentru că ai lucrat în corporații, dar cum ți-a venit ideea asta? Adică cum te-ai lăsat pe acest drum? Pentru că despărțirea de corporație, pentru mine cel puțin, a fost destul de dificilă, pentru că este acel loc în care ne-am format. Da, corporația are până la urmă, niște beneficii, ca să vorbim chiar în termenii lor, greu de egalat. La mine a fost mai ușor, oarecum. Am avut șansa ca mama să fie deschisă și părinții mei să fie mai deschiși încă de pe vremea, dinainte de 89. Așa. Și am avut parte de un anturaj de oameni din zona asta ezoterică. Da? Că vorbim, hai să zicem, bioenergoterapeuți, clarvăzători, oameni cu har, oameni care știau că mai e și altceva dincolo de minte. Și practic m-a fascinat necunoscutul, ocultul. Ocult înseamnă ascuns, că atunci erau ascunse. Categoric, da. Cine nu știe, da, erau foarte ascunse. Era bine să fie ascunse. Cine nu știe, am fost și dresor de câini și abia găseam o carte. Iată. De dresaj și acum internetul faci ce vrei. Exact. Și atunci cumva mi s-au deschis receptorii încă de atunci și am mers cumva în paralel. Nici eu n-am făcut foarte publică partea asta, plăcându-mi foarte mult cumva, hai să spunem că o parte a personalității mele s-a dus în zona asta de dezvoltare permanentă și dincolo de minte. Și practic părinții au contribuit, au creat cadrul, apropo de mica m-au expus. De cât de important a fost. Da, m-au expus. Asta a fost extraordinar. Că nu trebuie să faci un mare lucru, trebuie să-l expui și să intervii, apropo de ce spuneai tu cu libertatea, doar în chestiile de safety, de siguranță. Exact. Da, acolo intervii clar, asta e regula, nu se discută, nu te juci cu țițul sau nu traversezi strada când e roșu și atât. Eu am avut șansa să cunosc astfel de oameni și să simt gustul dezvoltării spirituale până la urmă. Spiritual nu înseamnă neapărat biserică, ca să înțeleg foarte clar. Da, deci eu cred că spiritualitatea îmbracă foarte multe forme. Și nu îi descurajăm pe cei care merg la biserică. Eu de asemenea merg la mănăstiri. Exact. Și cred că de-a lungul istoriei, biserica a jucat un rol foarte important în a ține națiunea asta unită și cumva în zona de ezoteric, da? Și cred că indiferent cum denumești credința care îți aduce o stare de bine, pentru că până la urmă și rugăciunea este o stare de meditație, dacă stăm bine să ne gândim. Absolut. Și cred că lucrurile acestea pot fi încurajate, mai ales că din ce în ce mai puțini, să spunem așa, tineri, de exemplu, se îndreaptă către această zonă, dar iată au acces la persoane atât de plăcute și care chiar au acest istoric, hai să-l continuăm puțin și de ce nu? Indiferent de cum îți aduci binele și bunul, cred că este binevenită orice abordare. Și ca să fiu și mai clar, când am spus nu înseamnă neapărat biserică, înseamnă că și partea religioasă este inclusă în spiritualitate, spiritualitatea fiind ceva mai mare. Exact. Adică nu se exclude nimic, iar fiecare are dreptul și liber arbitru să îmbrățișeze ce dorește. Exact. Eu îmbrățișez multe. Da. Adică nu pot să nu mă duc, de exemplu, la mănăstirile din Moldova și să nu mă simt excelent. N-am cum. Dar nu e nimeni obligat să facă asta, dar spiritualitatea înseamnă mai mult de atât. Înseamnă, cum am învățat și în corporație, să ne punem și filtrele noastre la orice informație vine către noi. Da? Corect. În același timp, să nu ne punem limite. Băgăm acolo în sertar informația, poate o scoatem când este nevoie. Și așa, practic eu de fapt cumva am mers în paralel. După care am fost terapeut acreditat în câțiva ani încă de când lucram în corporație și pe urmă am întrerupt ca să fac un lucru ca lumea și să fiu astăzi foarte fericit și alături de tine aici. Ce mă bucur, mă bucur mult, Ovidiu, pentru că e vorba de mult curaj și multă pasiune pentru a alege acest drum care este cumva nu tot timpul cel mai facil, e plin de provocări.
Dar cred că de aici vine frumusețea și atunci haideți să ne întoarcem la ceea ce faci tu. Deci tu acum am văzut, ai foarte multe evenimente, foarte multe clase. Povestește-ne puțin despre lucrurile, proiectele pe care le dezvolți acum, pentru că pandemia te-a dus într-o zonă de online. Absolut. Și știu că și tu, ca noi toți, te-ai adaptat noului context, pentru că acum terapia, din păcate, nu se mai întâmplă doar în cabinet, ci n-avem încotro. Trebuie să o ducem și așa. Este. Da, eu sunt fan interacțiuni face-to-face. În continuare sunt fan. Însă am alchimizat lucrul ăsta cu niște beneficii extraordinare și am trecut în online și m-am adaptat destul de repede. În momentul acesta activitatea principală este cea de consultații și peste 80% din consultații pe care le ofer sunt online și merg foarte bine, că altfel nu ar mai fi. Corect. Asta odată. Ce proiecte am? Sunt unele, haide să încep cu proiectele, hai să zic, gratuite, pentru că le poate accesa oricine și să bucure de ele dacă au nevoie. Eu mai sunt și host și owner al podcastului audio Codecast Traveler, care este o discuție fie în 1, fie în 2 despre locuri deosebite. Uite, primul episod a fost în Bhutan, unde, de exemplu, există Ministerul Fericirii. Wow, da, exact. Am scris și eu despre asta și am citit și la tine, cred că, odată pe Facebook. Da. Deci există o țară unde există o preocupare pentru fericire. Principala preocupare. De ce crezi că autoritățile de acolo au decis că fericirea este importantă? Ce aduce starea asta de bine până la urmă? Păi au decis pentru că, de fapt și de drept, ei fiind acolo într-o zonă mai montoasă, un pic chiar mai dificilă, e mai greu să se aterizeze cu avionul, dar se întâmplă. Au mai mult timp să se conecteze, nu sunt ca într-un oraș din acesta în care suntem și noi acum, și sunt mai prezenți ei la ei. Și atunci au zis, băi, ce mă interesează? Păi mă interesează să mă simt bine. Uite, îmi place să îmbin partea asta spirituală cu partea asta pragmatică. La corporație zicea KISS, Keep it short and simple. Exactly. Keep it short and simple, ce complică mai atâtea lucrurile. Și atunci, ei neavând acolo un oraș în care să se hrănească din, nu știu, ultimul model de mașină, nu că ar fi rău să-l ai și pe ăla, că și mie îmi place, din nu știu care restaurant cu nu știu ce fel de specific, nu că ar fi rău și aia, că și mie îmi plac. Și mă bucur de el, dacă toți sunt aici. Da. Însă ei au zis, ce avem? Avem natură, avem animale, avem și ne avem pe noi. Și atunci unde ne concentrăm? Natura este, avem grijă de animale și de noi. Corect. Și atunci au mers pe această stare de conectare, de fapt, cu sinele lor, ca să zic așa. Și au construit niște parametri din care, de fapt, se studiază în fiecare an parametrii fericirii, starea de bine a lor, și au păstrat lucrurile astea, adică cu ce se hrănesc ei, da? Ei nu au acolo posibilitatea, sau este foarte dificil să aducă, eu știu, tot felul de mărfuri din abundență ca la noi, da? Și atunci au zis, lucrăm cu ce avem. Asta au făcut. Fără ai din ce ai, nu? Exact, foarte frumos, da. Fără ai din ce ai. De asta au făcut asta. Și în Codecast Traveler asta facem. Discutăm, este un podcast audio, se discută undeva la 20 de minute despre o astfel de destinație și quote de la citate, punem și niște citate eventual de la oameni ai locului, la care pe unele le discut eu, pe altele le las pe auditori să le analizeze, să reflecteze. Ceva foarte și relaxant frumos. Și cumva și meditativ uneori din feedback-urile pe care le dau ei. Și unii știu și unde se ducă în concediu. Iată. Deci urmăriți podcastul. Urmăriți podcastul acesta, este gratis, nu ne costă nimic în spate. Aflăm multe despre fericire. Da, aflați și că, deci sunt multe, aflați și cum s-a făcut prima înghețată, deci sunt foarte variate. Și pentru mine a fost, de fapt eu am făcut întâi, uite și asta apropo de autocunoaștere, caută să faci și ceva care să-ți placă ție în primul rând. Și am zis, băi, pandemie, ce aș face? Ce nu mai putem face? Noi nu putem călători. Codecast Traveler. Ia să vezi cum călătoresc eu.
Știi, când eram eu în școală, se făceau celebrele compuneri cu gândul pe hartă. Nu știu dacă mai ții minte, dacă aveai și tu asemenea teme și ne luam pe vremea comuniștilor, pentru că ce să ești din România, și ne imaginăm, noi aveam o învățătoare atunci care era foarte creativă și ne dădea câte o țară din Europa și ne punea să ne imaginăm cum ar fi să călătorim acolo. Deci iată că am început călătoria în Europa fiind o elevă în vremuri comuniste. Și tu oferi acum posibilitatea celor care te ascultă să aleagă conștient, pentru că le dai foarte multe detalii despre locurile respective. Conștiința asta e foarte importantă, pentru că este cineva care a zis: eu am fost acolo, dar n-am știut povestea asta, mă mai duc o dată. Vreau să trăiesc chestia. Mi s-a părut genial. Este genial, într-adevăr. Bun, deci am asta. Odată, practic, este gratuit, găsiți pe site-ul ovidiuyoung.ro și puteți asculta pur și simplu. Un alt proiect, la fel, depus la dispoziție pentru bărbați mai mult, dar și pentru femei, dar practic pentru oameni care sunt interesați de o relație conștientă, cu target principal, să zic, către bărbați, adică a venit ca o cerere, se numește MBA masculin și a venit ca o cerere a femeilor pentru bărbați. Foarte interesant. Ce este MBA masculin? Este interesant. Ce este? 2 ani de zile m-am bătut la cap. Spune-ne ce este, foarte interesant. MBA masculin sunt niște filmări pe care le pun pe YouTube. Așa. Le găsiți în playlist acolo, tot Ovidiu Young, dar toate le găsiți pe site. MBA masculin sunt principii de seducție, de masculinitate și de bucurie în relații. Deci a plecat pentru zona asta de masculinitate. Mi s-a spus, mulți dintre clienți, femei majoritatea fiind, mi-au spus că bărbații, nu știu, nu mai știu de obicei, când un domn se spune că e clar cine a spus. Da, exact. Și practic că bărbații nu mai țin pasul, că bărbații nu sunt evoluați, că nu se poartă, că nu mai sunt masculini, la. Lucru pe care nu pot să-l infirm, dar în niciun caz nu generalizăm, dar da, s-a creat o oarește discrepanță, lucrurile s-au schimbat, lumea s-a schimbat, femeile s-au schimbat și bărbații ci că se schimbă mai lent. Și asta voiam să te întreb, crezi că noi femeile am devenit mai masculine? Pentru că și noi avem o energie masculină mai predominantă. Da, nu toate. Uite, o să-ți răspund mai pe la asta, să termin cu MBA-ul. Deci sunt principii, sunt filmate în care eu vorbesc și dau niște principii. Ce este foarte tare este că mi-am pus target și o să-l fac. Așa. Să fac 111 de principii de masculinitate, seducție și bucurie în relații, MBA masculin bun și pentru femei, exact așa este un slogan, până la sfârșitul anului. Sunt deja 20 și ceva, o să fac 111 orice ar fi. Deci ai 20 și ceva și până la 100 și... Le fac. Deci, Ovidiu, nu pot decât să, uite, suntem acum, mai avem un pic, începe octombrie, te rog eu mult de tot, între Crăciun și Revelion, să vii la hashtag fac ceva, ne dăm, să o dăm așa pe într-o notă ușor masculino-feminină, pentru că eu văd aici, din câte înțeleg de la tine, eu nu am urmărit aceste ediții ale tale, dar înțeleg că este o nevoie a doamnelor spre binele și bunul bărbaților și al relațiilor. Bun, de-abia aștept să văd cum decurg toate aceste lucruri, așa că, uite, îți lansăm încă o invitație. Deci acesta este un alt minunat proiect, venit clar dintr-o nevoie a celor cu care interacționez. Mare, foarte mare, adică am destul de mulți clienți cu situații de relații și mai ales acum după pandemie, practic deja au venit o cazuistică majoritară în zona asta de relații, că dacă au stat împreună... Aici vreau să ajung. Ai văzut că în primă fază a fost așa o creștere vertiginoasă, s-a observat, a nașterilor, după care un downside și o creștere apoi a divorțurilor. Există o statistică, dragilor, în acest sens, deci din păcate pandemia, uite, a încurajat inițial natalitatea, dar omoară relațiile, pentru că eu cred că a creat acel spațiu în care vrei, nu vrei, trebuie să începi nu doar autocunoașterea, ci și cunoașterea celui de lângă tine. Absolut.
Uite, o să zic și eu odată ceva diferit ca tine. Nu știu dacă omoară relațiile, dar le învie pe altele. Iată, da, băi, cum e aia, că orice început începe cu moartea. Absolut. Da, exact. E un lucru foarte bun care s-a întâmplat, chiar dacă a generat și încă generează stres. Sunt la curent și trendul se păstrează, inclusiv anul acesta au crescut cu 17% divorțurile în România. Însă asta înseamnă că tu ai stat mai mult cu partenerul tău și ai văzut cine este și ți-ai văzut relația și te-ai văzut pe tine. Până la urmă, dacă poți să faci ceva în relație fără să repari, da? Nu poți, ia o decizie care este potrivită pentru tine. Adică eu am o perspectivă mai degrabă, hai să-i spun, foarte bine, ca să ne ducem într-o stare de conștiință. Că dacă ți-e bine, oricum nu te desparți. Am și exemple în partea cealaltă. Sunt clienți care și-au îmbunătățit relațiile pentru că au stat împreună și uite, apropo de corporatiști care nu prea au timp, s-au bucurat de copii și mai departe și au fost super. Reprezintă însă o minoritate, majoritatea însă s-au lovit efectiv unul de celălalt. Au ajuns să-i deranjeze respirația celuilalt. Da. Îți dai seama că am ce relație acolo. Aia nu e relație. Da, de fapt este și de drept. o conviețuire în care practic ne deci, de fapt, alienăm în continuu. Deci de fapt a spune că unora doar li s-a arătat că relația era moartă. Exact. Și asta e bine, că o elimini. Exact, deci practic universul, uite, de acum 1 an și jumătate a hotărât să ne facem curat în casă, whatever that means, în suflet, în minte. Și cred că alinierea asta, trup, suflet, minte și ce mai avem fiecare este foarte importantă, iar când relaționăm cu celălalt este deja o altă etapă și dacă nu suntem bine noi cu noi și aliniați, lucrurile nu stau bine nici cu ceilalți. Dar revenind, deci ai un asemenea proiect, am aflat de 2, de podcast și de podcast Trevor și MBA masculin. Așa. Alte proiecte pe care le am, uite, o să încep cu ultimul acum, la care sunt invitat special, s-ar putea să știi de el, Uncoded. Așa, am citit despre așa, pe data de 17. Este un proiect în care avem grijă de sănătatea noastră. Acum, sigur, un eveniment de o zi, ne adaptăm la situație, dar e un proiect mai mare care nu mi-aparține mie, dar sunt parte din el, în care foarte frumos se îmbină sănătatea pe toate planurile, sănătate fizică, sănătate mentală și spirituală sau energetică, fiecare cum rezonează cu termenii. Adică faci mișcare, mănânci sănătos, dar ai și un workshop care este dincolo și nu numai dincolo de partea mentală, în care îmbini partea asta mentală, dacă vrei, cu inima, cu sufletul și cu ceea ce mai este. Astfel încât tu atingi, ca să zic așa, toate aspectele vieții pe partea de sănătate. Este foarte tare, nu e al meu, dar l-am spus pentru că este foarte benefic. Lacrima fericirii, tabăra Lacrima fericirii, care este senzațională. Am văzut niște testimoniale, sunt absolut genial. Oamenii te iubesc, efectiv, când după ce termină această incursiune sunt wow. Da, este... Deci în ce constă ea? Povestește-le celor de acasă. Lacrima fericirii este ceva cu totul aparte, care mi-a venit așa ca inspirație divină sau cum vrei tu, dar în zona asta, adică n-a fost o chestie doar gândită, mintea a venit după aia și a dat o formă, mi-a venit efectiv în somn. Are o energie aparte. Ce este Lacrima fericirii? O tabără de dezvoltare personală și creștere vibrațională, adică vibrație, cam ce faci tu bun se numește că e de înaltă vibrație. Ce faci tu că judeci, că ți-e rușine, că ți-e frică, că eu știu, faci alte lucruri mai puțin bune, sunt de joasă vibrație, ca să avem aceiași termeni, da? Îmi ridic vibrația, mă simt mai bine. Cobor vibrația, sunt mai supărat, lucruri bune nu se întâmplă în viața mea. Categoric. Tabăra Lacrima fericirii este o tabără de 3 zile într-un loc aparte la Moieciu de Sus și acolo se întâmplă că avem și un program în natură și un program indoor, toate menite să îți crești vibrația și să-ți iei elemente concrete, practice de îmbunătățire a vieții tale, nu doar profesionale, dar și profesionale, în viața ta. Nu este un curs, este un eveniment experiențial. Adică acolo exersezi
anumite lucruri, unele dintre ele în natură, unele indoor, care te fac să simți anumite lucruri. Sunt exerciții pe care nu o să le fac publice ca să rămână lumea curioasă. Da. Nu, este o chestie destul de intimă, adică eu nu pun prea multe poze și nu o să vedeți poze unde se vede fața oamenilor în general decât unde își dau ei acolo sau vor ei, la Lacrima Fericirii. Pentru că acolo vom face exerciții în care, de exemplu, tu să renunți la control. Nu o să dau tot exercițiul, dar, de exemplu, o să faci ceva legat la ochi, dar ceva foarte fain și la care nu te aștepți. Și acolo o să vezi cum, de fapt, renunți la control, ceea ce în viața de zi cu zi nu facem. Este inacceptabil pentru o femeie să renunțe la control. Mai ales o femeie cu personalitate. De unde ți-a venit această idee? Pentru asta m-am pregătit, să am control asupra vieții. Exact. O să vedem însă că avem acolo și ajutoare, pentru că tot timpul o să fie cineva care te ajută atunci când tu crezi sau simți că nu ai controlul și, de fapt, în final o să te simți mai empowered, mai puternic. Mai puternic, nu? Da. Pe de altă parte, există sesiuni de discuții și sesiuni de Q&A deschise, adică toată lumea pleacă cu ceva de acolo. Există și meditații, există și perspective oferite din nou prin exerciții. Uite, o să spun unul, chiar îl spun, așa, că e simplu. Eu intuitiv fiind, m-am dus la un magazin de fapt de jucării, pentru că ne și jucăm la tabăra Lacrima Fericirii ca să ne conectăm la copilărie și am văzut niște pixuri cu gel și care în capătul celălalt avea o gumă care ar fi șters acel gel, adică scrii și poți să ștergi. Bun, le-am văzut, zic, și interesant, ce fac eu cu astea? Și acolo mi-a venit exercițiu. Zic, gata, știu ce fac. Ce am făcut? Am cumpărat acele pixuri și alte pixuri normale, unde nu se șterge pasta, deci doar gelul ăla se ștergea de la pixul respectiv. Și le-am spus să scrie pe o foaie 6 lucruri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, le-am spus să scrie niște lucruri, mai puțin important ce. Dar ceva care ar fi din viață. Și nu numai lucruri, să zic, bune, și ceva, eu știu, sunt rănit, sunt prost, sunt... Deși cărți și lucruri așa. Jumătate dintre ele, 3 le-au scris cu pixul normal, ei nu știau că l-a șterge. Cealaltă jumătate le-au scris cu pixul care se ștergea. După care am zis, vedeți că în pixul acela aveți o gumă, ștergeți ce a scris. Păi cum să ștergem, că e cu pixul? Încercați să ștergeți la punctul 1. Se poate, nu se poate. Erau primele 3 unde nu se ștergea. 2, 3, nu. Mai departe, păi uite, asta s-o șters. Așa este și în viață. Exact. Ceea ce faci tu, pe unele lucruri să spunem că le poți șterge, le poți rezolva, altele urmări în continuare. Cineva, apropo, un corporatist, și nu se poate, există soluție, așa, s-a apucat și le-a tăiat. Uite, le-am tăiat. Iată. Zic, ok, spunem dacă e o foaie albă, tu doar le-ai tăiat. Exact. Este ceva aici în continuare? Este. Poți să tai și cu foarfe, că ea vezi, e la fel. Da? E un exercițiu absolut simplu, dar care desfășurat, nu știu cât se poate prinde vibrația din discuția noastră, dar desfășurat acolo și într-o energie de grup. Da. Și eu având un speech mai lung înainte despre ceea ce facem în viață sau după. Exact. Lucrurile rămân. Nimeni de acolo nu va uita că pe unele lucruri din viață pe care le faci le poți șterge, pe altele nu. Pe unele le poți rezolva, pe altele nu și vor avea impact în viața ta. Și atunci, din start, pleci cu o stare de conștiință mai mare. Categoric. Iar cine practică controlul trebuie să înțeleagă că e o formă care practic este apanajul mai ales al doamnelor, nu știu, aici poate vorbesc cu păcat, dar nouă ne place controlul, într-adevăr, din păcate rămâne doar așa la nivel de deziderat în viața reală. Deci, revenind, această tabără îți aduce beneficiile acestea la nivel personal pe care le poți translata apoi ușor și în viața profesională. Și foarte rapid, pentru că acolo alchimizăm și stresul de la job și dăm inclusiv soluții, pentru că până la urmă lumea vine cum vine. Să vezi în prima zi cum vin și în ultima zi cum pleacă. Aici, inclusiv la job, înveți cum să te raportezi, cum să te poziționezi mai bine față de șefi, dacă ai, față de colaboratori sau față de ceea ce simți tu, și mulțumirile, dar și nemulțumirile tale.
Pentru că nu putem controla ce fac alții, dar putem controla ce facem noi, acțiunile noastre. Și din energia noastră se mai schimbă și în energia altora, dar până la urmă fiecare are liber arbitru, adică propria voință și se schimbă cât se schimbă, nu cât vrei tu. Ovidiu, iarăși mai dezamăgizești. Ce faci acum, toate doamne, și ce facem cu bărbații, că noi vrem să-i schimbăm? Exact, să schimbăm pe toți. Dați-le share la MBA masculin. Asta putem face, deci intrați pe Ovidiu Young, are acolo foarte multe lucruri, doamnelor și domnișoarelor, care sunt într-un binele domnilor. Da, și uite, mai zic ceva, se uită și doamne și sunt bune pentru femei. De ce am spus că este bun și pentru femei? Pentru că intri în culisele bărbaților. Pentru că eu acolo, să zic așa, inclusiv folosesc un pic alt limbaj, așa, ca și cum vorbim noi băieți între noi. Am înțeles. Nu o să mă vedeți prea des așa. Și dacă vreți să mă fac de râs, puneți-vă. Dar o să vedeți exact cum gândește un bărbat și o să vă fie vouă mai ușor, pentru că femeile, în general, fiind mai complexe mintea lor, complică lucrurile, cum am spune noi bărbații. Ele, de fapt, au mai multe nuanțe și e bine că e așa, mie îmi plac femeile că au nuanțe. Corect. Însă, diversitatea e de bun augur. Absolut. Nu vreau să stau cu cineva ca mine. Exact, ar fi cum asta e ideea, să fim complementari. Așa. Da. Însă, acolo o să vezi cât de simplu este chiar să influențezi un bărbat, chiar să vezi cât de ușor este să satisfaci iubitul din orice punct de vedere, pentru că noi suntem mai simpli, avem câteva butoane de apăsat și acolo o să le vezi, o să vezi cum gândim. Și o să vă placă. Poftiți la tabloul de comandă, la butoane, da. Și aflați de la Ovidiu toate secretele. Deci avem, iată, 3 categorii, 3 proiecte minunate de care ne-ai vorbit până acum. Am văzut că în curând urmează să mai fii implicat încă într-unul, adică urmează un alt eveniment. Ne poți spune despre ce este vorba? Am văzut pe la tine pe Facebook. Mai am eveniment online ca să aibă acces și toată lumea. Știința și energia banilor. Iată, aducem pe de-o parte, o să aduc elemente acolo de chiar cum să face bani și câteva elemente, inclusiv unul dintre subiecte, că sunt 11, este cum să te vinzi. Am pus te în paranteză pentru cei care nu sunt corporatiști, că noi știm că e ok să te vinzi. Așa. Dar discutăm și despre elemente energetice ale banilor, adică cum să te poziționezi și mental, și business, dar și să înțelegi ce este banul, că banul este și o energie, toate sunt create până la urmă. Cum este corect? Ce blocaje sunt, alt subiect, adică de ce n-ai tu câți bani vrei sau dacă ai bani, de ce nu te bucuri de ei, că există ambele situații. Acolo există niște blocaje, de exemplu credințe și convingeri limitative care au intrat în subconștientul nostru. Dacă eu, de exemplu, cred că oamenii care au bani sunt hoți, păi cum vrei tu să ai bani și să te și bucuri de ei eventual, că tu nu vrei să fii hoț, deci nu o să ai bani. Exact. Deci, practic, este o convingere limitativă, așa cum ai spus tu, pe care ți-o setezi, pe care nu știu de unde o preiei, dintr-o experiență anterioară, din familie, mai sunt cumva, venim cu moștenirea aceasta, cum că cei care au bani, lasă că sigur au făcut ei ceva necurat. Nu este așa. N-avea cum să aibă. Dacă muncea cinstit, n-avea cum. Păi am avut și un președinte care cea sărac și cinstit, nu? Exact. Dar poți să fii cinstit și bogat? E vorba de perspectivă. Exact. Iar energia banilor este una pe care noi trebuie să o înțelegem, pentru că așa ne poziționăm corect. Și cred că noi, de exemplu, eu vorbesc acum și din perspectiva părintelui, pentru că, sunt foarte multe exemple negative în mass media, social media, banii se pot face ușor, fără multă muncă, și atunci tinerii sunt un pic debusolați și energia asta a banilor trebuie bine înțeleasă, pentru că, este ok să ai bani, asta dacă cu ei îți aduci binele tău și al celor din jur. Nimeni nu spune să nu te gândești întâi la tine, pentru că este vorba de a face bine, dar nu în detrimentul celorlalți. Iar dacă poți să dai înapoi, pentru că marii bogați ai lumii, dacă ne uităm, sunt cei mai mari filantropi care sunt implicați în foarte multe proiecte. Și energia asta, exact, și energia asta care vine înapoi atunci când oferă, și oferă foarte mulți pentru lucruri unde chiar este mare nevoie, atunci se creează așa o energie foarte bună legată de partea asta financiară. Și cât durează acesta? Asta este un curs extraordinar de ușor de accesat, este chiar cu o zi înainte de Uncoded și
Este un eveniment de 4 ore online sâmbătă, pe 16 octombrie. Deci ne putem înscrie pur și simplu, absolut. Intrăm la tine pe Ovidiu Iancu. Intrați, vedeți detaliile și condițiile de înscriere. Că sau pe pagina ta de Facebook, am văzut că răspunzi foarte multe și pe pagina de Facebook în principal și pe site-ul ovidiuiancu.ro. Cine nu are Facebook, ovidiuiancu.ro. Am înțeles, am înțeles. Și este ușor accesibil ca să fie și pentru, hai să zic, toată lumea, dar în același timp să ne învârtim așa într-o perspectivă completă. Nu este un curs total de business, dar ajută oamenii de business. Da? Deci nu este un curs de 5 zile în care învățăm nu știu care tehnică sau metodă. Nu. Este ceva care te face să te împrietenești cu banul, dar ceva din care ți iei și elemente concrete din care tu chiar poți să faci mai mulți bani și să te bucuri de ei, dar să și înțelegi ce se întâmplă asta. La sfârșit, pentru că un alt proiect, o să vedem, este meditație online cu Ovidiu Iancu, la sfârșit este și o meditație a omului bogat. Deci așa se va încheia. Bogat? Da. E făcută de mine, adică dacă da să-și, nu știu dacă o găsiți. Nu cred. Nu. Deci o găsim doar la tine la curs. Da. Și ce ai sfătui pe cei care sunt acum să zicem așa, întâmpină provocări pe zona aceasta, pentru că odată cu pandemia au venit foarte multe provocări. Ce le recomanda? Să se îndrepte către ce? Cum poziționarea asta? Pentru că atunci când omul este sărac și vin și mai multe provocări, tendința este să ajungi așa într-o stare foarte neagră. Și atunci, cum vezi repoziționarea? La ce, cam ce mecanisme să folosească? În primul și în primul rând, să nu-și piardă credința în viață. Să-și aducă aminte. De ce? Poate să întrebe cineva și că eu credeam că îmi dai acum ceva direct de bani. De ce nu? Primul lucru, că m-a intrat în primul rând. Pentru că omul, când este foarte jos din punct de vedere financiar, poate are rate de plătit, are copii, nu face față, el e foarte stresat. Corect. Adică, iar varianta în care se ducă, nu știu, la Tony Robbins să facă un curs de 10.000 de euro nu e fezabilă în momentul acela. Da? Și atunci, el are nevoie să umble la starea lui psihică. Să se ridice un pic, să respire un pic, că soluțiile, ele sunt, dar e greu să le vezi când ești stresat. Și atunci, să-și aducă aminte, să dau un lucru întâi pe care poate să-l facă singuri, să-și aducă aminte câte sau care au fost momentele cele mai dificile din viața lor peste care ei totuși au trecut. Exact. Da? Exact. Adică, hei, a fost și mai rău de atât, poate. Sau a fost rău și am reușit să trec. Hai să am încredere că o să reușesc și de data asta. După aia mă gândesc că da, ok, nu știu ce am învățat din chestia asta, dar n-am chef să trec prin ea, dar știi ce, ești nevoit să treci prin ea și adună-te și găsește-ți motivația să rezolvi situații. Uite, dacă ai copii, până la urmă vrei să-i crești, să le oferi o școală și așa mai departe. Dacă ești singur, la fel. Vrei să ai o viață bună, orice ar însemna. Exact, da? Să fie. Vrei să, nu știu, să mergi la restaurant cu o iubită. Ok? Ai nevoie de bani pentru asta. Motivează-te, pe de-o parte, pe de altă parte, în ceea ce poți obține în prezent, viitor și ancorează-te și de reușitele din trecut. Adică, hei, ai putut. Poți acum. Alt lucru, cere ajutorul acum. Exact. Acum, asta e o lecție pe care și-am învățat destul de târziu și în corporații mai aveam, îmi plăcea să fiu eu așa, să fac singur, să mă remarc cum era acolo. Fă tu un proiect special să te remarci. Exact. Și munceam, dar nu puteam. Exact, nu mai știu când e zi, când e cunosc. Dar ideea este că cere ajutorul și atenție, ajutorul poate să însemne un ajutor din imediata apropiere, pentru că dacă zic imediat ia-ți un coach, păi dar n-am bani. În primul rând, poate ai pe cineva lângă tine care nu te costă și în final, da, mergi la un specialist, n-am cum să nu recomand asta. De ce? Pentru că el va avea claritate și eficiență, sau așa ar trebui, în a te îndruma. Exact. Și asta o să-ți salveze ție bani. Pentru că nu acționezi dezlănat, tu nefiind clar. Că dacă erai clar, te rezolvai singuri, dar nu ești. Corect. Deci cu primii bani pe care îi faci, te uiți așa, la ce am de făcut ca să supraviețuiesc, da? Cum ar fi, da,
ok, dacă trebuie să merg la spital, merg la spital întâi, nu la Theta Healing, da? Corect. Așa, după care, da, te duci la terapeutul cu care rezonezi tu, până la urmă, sau coachul cu care rezonezi tu. Și el ar trebui să fie un plus valoare în viața ta, clar. În toate aspectele, nu cred că țin neapărat doar de zonele astea financiare, cred că specialiștii și nu suntem, cel puțin generația mea, nu eram educați să cerem ajutor, era rușine, trebuia să te descurci, oricum noi am fost generația cu cheia de gât. Acum se pare că suntem părinții copiilor cărora le avem tendința de a le pune globul de sticlă așa și ne mai și mirăm de ce nu reușesc să-și ia decizii bune în viață, deci cumva echilibru, ce spuneai tu la început, este soluția și cheia autocunoașterii și niciodată, cum ai spus, Ovidiu, nu cred că nu este prea devreme să începi să te autocunoști, iar noi părinții cred că avem acest rol de a-i sprijini pe copii să se îndrepte către voi, către terapeuți și este bine să spui, da, până aici pot eu, de aici lăsăm experții să-și facă treaba, pentru că nu o să pui niciodată nu o să mă pui pe mine să-ți rezolv mașina, tu știi foarte bine că, iată, eu nu sunt mecanic auto, da? Și atunci, cu atât mai mult că cu copiii noștri care sunt darul nostru cel mai de preț. Și atunci, toate aceste proiecte, spuneai de meditație, că faci meditații. Eu am mai vorbit cu alți invitați. Care este rolul în meditație? Ai recomandat tuturor să intre în starea aceasta de meditație? Și dacă nu vor tot să intre în starea de meditație, dar nu știu ei că intră. În momentul în care îți încetinești activitatea mentală, că te duci în starea alfa sau în starea teta, undelor cerebrale, mă rog, detalii tehnice, între 4 și 7 cicli pe secundă, adică există o măsură a lor, asta era ideea. Aia este o stare meditativă. Rugăciune, că ai spus. Că vorbeam mai devreme, o rugăciune bine spusă este o rugăciune spusă dintr-un spațiu emoțional corect și dintr-o stare cumva de liniște, adică tu ești acolo. În momentul în care te râși, poate să pice bomba, n-ai treaba. Asta este rugăciunea spusă din suflet. Doamne, ajută-mă, fiecare ce se roagă. Sau îți mulțumesc, gratitudinea, iarăși. În altă vibrație. Da? Îți mulțumesc pentru ceea ce am, pentru ceea ce sunt. Dacă îmi fac asta, sunt eu acolo. Eu și cu cine crezi tu că există, cu divinitatea. Da, se pare că starea asta de gratitudine nu ne dă voie unei alte stări, nici a supărării, nici a furiei și așa mai departe. Și atunci, cred că, așa cum spui, este bine să ne rugăm dacă nu știm să intrăm în starea aceasta. Absolut. Și acolo, milisecunda aia în care tu te rogi și că îți dorești, că vrei cu tărie, chiar dacă știi sau nu știi cum se face lucrul ăsta, aia este o stare meditativă. Bun, întorcându-mă la meditații. Da, există meditații online cu Ovidiu Young, este un proiect, iată însă unul dintre cele mai controversate, adică am și hate pe el, mulțumesc, primesc, așa, de ce o să explic imediat. Deci, meditația este foarte importantă și s-a dovedit a fi foarte eficientă chiar pe starea pandemică de izolare. Lumea e ușor, e cel mai ușor și nu este invaziv așa, adică meditezi, ce se întâmplă, pun o muzică cu păsărele și cu natură, o fi rău, n-are ce. Corect. De aici începem. Meditațiile însă, eu am fost chiar în pregătirea mea, că apropo, ca să ajung aici am muncit și am investit mulți bani. Am fost în tabere speciale de meditație de multe zile, tabere roșu, izolate, foarte complexe, cu oameni din toată lumea. Și am constatat că, în sensul bun al cuvântului, meditația poate fi cel mai puternic drog. Adică poți să trăiești stări nemărginite. Așa. Sigur, la început o iei și tu de unde o iei, dar poți să ajungi oriunde. Ce vrei tu să simți, aia simți. Gândește-te că ai putea să te teleportezi undeva unde îți place. Prin meditație se poate face asta, se poate simți asta, într-o bună măsură. Nu poți, dacă vreau să conduc un Ferrari, nu o să fie fix aceeași senzație. Dar pe acolo pot să o ating? Da. Corect. Da. Cu ce costuri? 0? Corect. 0. Mă rog, sau la meditație online cu un cost modic. Bun. Sunt foarte speciale meditațiile acestea și o să fiu foarte onest cu tine și o să o spun public, n-am apucat să o spun până acum. Eu nu am crezut foarte tare în proiectul ăsta. Adică am crezut
dar nu foarte tare. De ce? Pentru că era pe partea de început de pandemie de online. Și zic, meditație online? Da, eu sunt antrenat să trimit energie la distanță prin toate tehnicile pe care le fac eu. Dar zic, eu știu, online, eram încă în perioada aia, online mi se părea artificial. După care am auzit de cineva, nu contează cine, care face. Și mie mi se părea că, să zic, hai să zic mai puțin talentată ca mine, ca să mă exprim, corect, da? Corect, da. Că nici nu m-a interesat altfel. Normal. Și am alchimizat asta imediat și m-am motivat. Zic, bine, dacă ea poate să facă, nu pot și eu să fac. Și oricum e loc sub soare pentru toată absolut. lumea. Nu era din spațiu concurențial de corporație, da. am alchimizat din spațiu de terapeut holistic, ca să zic așa. Și zic, adică, stai că dacă ea a pornit, pot și eu să pornesc, că am multe aturi și eu. În momentul în care am început acest modul de meditații, după nici 3 module de meditație, au fost niște feedback-uri extraordinare, incredibile și pentru mine. Ele sunt deci pe Facebook o mare nevoie, playlist. practic. Și nevoie, dar ideea este că participă mai ales femeile, există și bărbați, sunt doar 2-3 module pe care le fac doar pentru femei. Modul înseamnă doar că este lunar. El este lunar, la sfârșitul lunii de obicei, dar nu au legătură între ele. Adică poate participa oricine, inclusiv cine n-a făcut meditații vreodată și am destui. Ideea este că femeile care sunt senzitive, colorate, pe urmă, eu știu și abilitățile mele, pe urmă și o tehnică îmbunătățită, uite, nimic întâmplător, exact același microfon îl folosesc eu. Iată, la meditație nimic online. Nimic. Da, e altă culoare, dar e fix același model, chiar m-am și uitat. Așa. Bun. Am îmbunătățit pe parcurs cât de repede am putut tehnica, astfel încât să ajungă sunetul foarte bine acolo și sunt feedback-uri extraordinare. Publice. De ce meditații online sunt altfel și mai iau și hate, ca să zic așa. Așa asta îmi place foarte mult. Eu sunt mai terapeut, îmi place mie, sau un coach mai modern, îmi place mie să zic, alții zic atipic, alții zic în diverse feluri, dar mai altfel. Zic ei, nu eu, că ei mă compară cu alții, că ei merg și la alții. Așa, dar într-adevăr mă cunosc că îmi place să fac lucrurile în felul meu. Asta cred că e cea mai bună definiție a ta, în felul tău. În felul meu. Și în felul meu, chiar dacă nu pot până nu veniți să vă descriu exact ce se întâmplă acolo, pot să vă spun ceva din ceea ce fac. Deci este evenimentul pe Zoom, ca să pot să pun ce muzică vreau. Și deși există și parte din acea meditație clasică, eu știu, cum spuneam, cu păsărele și sunetele naturii, cu toate acestea, e meditație ghidată. Deci tu nu faci nimic, poți să nu pui camera, poți să nu pui audio, bine este să ai căști, te întinzi, asculți, primești. Atât. Timp de oră. Eu pun inclusiv, gândiți-vă, s-ar putea să vi se pară ciudat, folosesc muzică la care nu te aștepta. Bineînțeles, și vorbesc și ghidez meditația într-un fel, adică nu doar pun muzică și gata, sunt eu special. Nu. Cu toții suntem speciali. Eu pun acolo în funcție și de energia grupului, deci eu nu știu dinainte cu o zi. Pun o tematică, dar nu știu exact ce o să facă meditația. Mă orientez după energia grupului, asta o simt eu. Dar, de exemplu, există o celebră meditație de curățare care nu este fix la fel neapărat tot timpul. Dar ea este puternică, adică să ne curățăm de diverse energii și mai departe, și ce am trăit și ce am făcut mult mai puțin bine. Odată, una dintre melodii a fost Prodigy. Cine face meditații pe Prodigy? Corect. Ei. Doar Ovidiu Young, iată cine. Uite, spun, puteți face și voi, adică eu împărtășesc. Metallica. Cargo. E clar că le faci e altceva. Exact, în stilul tău și felicitări, pentru că eu una n-am mai auzit, așa este. Nici eu n-am auzit. Da, dar eu mă cred și inspiră mediul de aici, zic, hei, da, deci și meditațiile mele merg aici. Exact, pentru că noi suntem un post de radio de muzică rock și nu suntem cu rockul comercial, dar ascultăm orice fel de rock, blues și așa mai departe. Deci, practic, se întâmplă o dată pe lună și această meditație ghidată. Timp și de 4 seri. Ține de maestria ta, pentru că doar așa intri în energia unui Pink Floyd, n-ai cum altfel, trebuie să fie cineva care să intre într-o energie specială. Și pe final, că uite, am ajuns la final, am să te rog frumos să ne spui așa, cu titlul de recomandare pentru cei care
nu sunt foarte familiarizați cu terapiile holistice. De unde să înceapă și un gând bun pe final să ne dai? Sigur. Păi începeți prin a fi deschiși și a încerca înseamnă a face, dacă vrei să mergi mai departe. Adică poți să începi, mergi la un curs, când te cheamă cineva la ceva la care tu zici, eu știu, nu prea sunt eu cu asta, dar du-te și vezi ce este. Nu te oprește nimeni să nu te mai duci după aia. Fi deschis, dar deschis înseamnă să faci. Mergi către un curs, către un eveniment, către un terapeut holistic și convinge-te tu singur. Nu-i crede pe ceilalți, mergi tu și convinge-te. Exact, într-o energie bună, da? Așa Absolut. cum spui tu, deschiderea vine să primești cu tot sufletul, pentru că dacă te duci acolo doar ca să intri într-o vibrație mai puțin bună, să tachinezi lumea mai bine nu, înseamnă că nu ești pregătit pentru asta. Chiar e de vibrație joasă. Da, de vibrație joasă. Și gândul bun pe final, așa... Să știți că indiferent de ce vă spune oricine, că este societatea, că este chiar mama care a trăit poate alte vremuri, că este iubitul, iubita prietenii, voi puteți să trăiți ce vreți voi. Voi puteți să fiți bucuroși și fericiți cât mai mult timp, indiferent de ce se întâmplă în jur, și căutați să vedeți ce puteți obține din orice, fără să faci rău altuia. Exact. Și bucură-te de viață și aș încheia prin ceea ce ai spus tu, nu uita să mulțumești cui vrei tu pentru frumosul care ești. Mulțumim tare mult, foarte frumoase cuvintele tale, îți mulțumesc mult de tot că ai venit. Drag, eu îți mulțumesc de invitație. Și te aștept în decembrie. Vin. Da? Deci să numărăm împreună cele 101 sfaturi, 111 zi sau 111. 111, am rămas cu 101 dalmațieni de pe vremea noastră, mă și gândeam acum, îi și vedeam pe toți masculii planetei cu aceste sfaturi în brațe. Deci, doamnelor, nu este nici pentru noi de neglijat această inițiativă a lui Ovidiu. Mulțumesc tare mult încă o dată, mult succes în tot ceea ce faci, ne vedem în decembrie. Și pentru cei de acasă, mulțumim mult că ați fost alături de noi, iar acum, ca de fiecare dată, vă urez până data viitoare gânduri bune, fapte pe măsură. Mulțumim!